Noul președinte de la baseball, Cristian Manea, are planuri mari să construiască un teren special numai pentru acest sport, România să se bată cu echipele puternice din Europa și să avem un jucător român în cel mai tare campionat din lume, Major League Baseball. Cristian Manea vrea să miște lucrurile în baseballul românesc. De puțin timp președinte, el este în același timp și arbitru și se pregătește pentru a conduce meciuri în Liga Campionilor Europeni. Da, sunt arbitru din 95, de prea mult timp, și dacă membrii m-au vrut și președinte, atunci sunt și președinte și da, ne pregătim pentru Liga Campionilor. La turneul final al Cupei României au venit doar 3 echipe, din Călăraș, Botoșani și Alexandria. Condițiile de joc sunt improvizate, lipsa unui teren de baseball face ca totul să se desfășoare dificil, numai că noul președinte este decis să schimbe radical lucrurile. Cu siguranță că anul viitor vom avea un teren. Suntem foarte, foarte aproape să încheiem actele și să devenim parteneri cu localitatea Tunari, lotul mare de seniori, care va fi compus, să spunem așa, din 70% juniori. Pasiunea este cuvântul de ordine printre practicanții acestui sport. Iulian Șerban este un om de bază pentru Leaders Călăraș, echipă care în primul meci a trecut cu 7-2 de Thunderwolves din Botoșani. Deocamdată mulți dintre ei doar visează că pot practica sportul ăsta la un alt nivel. În momentul de față, cu jucătorii care avem doar speranțe la nivel european să obținem foarte mari performanțe, dar MLB-ul mai durează un pic.